Așa, synchronize and count. So let's try. And you tell me when you get tired. 11. Remember? Wonderful. 22. 23. 24. 25. 26. Iau de la fel. 27. 28. 29. 30. 31. Spuneți când vreți pauză. 32. Pic de pauză? Ok. Is it still filming? It is, but they need a little bit of a break. That's all right. Încearcă să mai dă puțin mai la ele, să dai capul în altă parte ca să respiri mai repede. Lasă-le pe ele, în sine, așa. Încearcă așa, fără să te ieși, uite în altă. Păi da, când mergi te uiți în altă parte. Eu știu cât de ușor, așa am făcut și eu săptămâna trecută și mi-era greu, oboseam imediat. Că te uitai. Dacă ai și toracele în poziție mai bună, când nu te uiți la picior, ai toracele mai extins, respiri mai bine. Da. Nu mai încordezi pieptul atât de tare, încordezi, pardon, decât curta un pic. Da. Da, cred că Ovidiu se uită ce astea se mișcă, le zic să se miște și se mișcă. O să nu mă uit. O să țipesc. Da, da. You still swim when you sleep in the water, right? You still keep afloat, right? Patru, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. One, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 29, 30, deci mai mult ca data trecută. 31? Skip 28. That's okay. I skipped 28, but that's okay. 30. Yeah.
Okay, Eyebrow. Did you see the eyebrow? this is one able-bodied guy who wants to compete with Ovidio, and Nico says, me too, me too. Yeah. Yeah, they were You're like the little baby who wanted to drink milk too. Say, mommy, me too, me too. I've never seen the eyebrow in a video just like now. Huh? Eyebrow. The what? The eyebrow. Yeah. Okay, so can you move? Can you move? Show us, show us. Oh! Okay, get up, get up. So he disappeared, he disappeared. Okay, show us. Show us a leg. Synchronized swimming. Yeah. That was like the shark fin. Yeah, so the shark. The shark. Here goes the shark. So show us a leg, show us a leg. Can you lift your leg? Lift your leg. This is so going Whoa! to Facebook. Of course, yeah. Yeah. Whoa, hooray. Okay, everybody, for the sake of being very accurate, this guy can move. Yeah. No confusion. These are the guys in the pioneers. This is the help. Yeah, these are the This is a pioneers. friend I like that, the pioneers. who is here. Yeah, these are the That's what I'm pioneers, calling and this is the yeah. Okay.